Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din MTA DayZ. Alături de mine l-am pe Andrei, care cred că el este ăsta cu quad bike-ul. Andrei? Nu, de asta am venit la tine. Da. Să vede că ai hartă. Hai să-ți dau ceva. Ce? Bă! Dă-mi medikit. Ia. Blood bag. Ce e asta? Cămâra! Cum îl iau? Andrei, cum îl iau? De pe F, cred. Nu pot, că mi-apare și asta la zombie. O, moară-l, bă, ești prost. Stai cu C, bă. Așa, l-am luat. Andrei egal un om bun. Așa, hai, Cât spațiu ai? hai să plecăm. Om bun bucuros. Vezi ce departe am ajuns? Ce, mă? Hai jos. Hai jos. Bă, bat, bă. Bă, bat, bă. Bă, n-ai un medikit. N-am. Dar am ceva mai bun. Ce ai? Blood bag, unde e? Mai am și un military backpack. Military are 60, cred. Și a tău cât are? 50. Cât are, mă? 50. Hai încoace, ca să dau military. Așa, Glock. Am găsit Glock. Bă, nu pot să folosesc skin-ul. Ei! Ce, mă? Gata. Ți-a luat și skin-ul tău, mă. Tataia ninja. Da. Uite prostul. Hai încoace. Da, deci noi suntem pe invazie în PvP. Va serverul cu baza și a dat wipe-ul, deci momentan nu voi juca pe. Nu, Andrei mai mic, are 40 asta. Am uitat. Ia dracu de aici. Băi, e bula. Ce urmă. Asta e 4, dar e mai mișto. Hai. Am chelie. Cred că am chelie. Hacker, ha. Andrei, n-ai hartă? Ce, mă? N-ai vreo hartă? N-am. Caută pe aici. Uite aici o hartă. Stai. Vreau să mergem undeva. Așa. Unde suntem? În LV, da? Da, mă. Hai la puncte. Uite aici e unul, aproape. Știu. Da. Ce de mai bune are. Da, mă, știu. Hai în area. Mergem în area? Hai. Stai înțel. Așa, hai, dă arm. Hai, hai, gând, intrăm. Da, Andrei, genial, stai. Stai să mă să iau și eu ceva, stai cu gând. Păzește. Dar ce să iei, mă, de acolo? Un infrared, cred, dacă e. Bă, și mie trebuie Eu dacă vreau morfină, Bă, și mie trebuie dacă e. katana, uite aici o katana, să le dau katana. Și să-mi iau și o altă armă. Remington sau TDI Vector? Medikit. Nu. Bă, ce e scoper da palet? O să-mi iau striker sau nu. Remington. Alex, trebuia să zic că nu pădurarul a milonit, pădurarul a boncănit. Du-te, mă, de aici cu bursul tău. Ce dracu-i prostul ăla, mă? Cine-i prostul ăla? Du-te dracu de aici cu busul tău. Andrei, uite ce am. Tragi cu ăla.
Da, bă, ești prost. Nu, gata, s-a terminat, Cătălina. S-a terminat, Cătălina. Hai, mă. Filmam un videoclip cu jocul ăsta. Îl postăm pe YouTube. Ai cont de YouTube? Fac ca să primești și un nou subscribe. Ca să am 8 subscriber. Hai, bă. Hai, n-are blană. Ești la din spate cine conduce? Ce dracu vrea fractul? Ce fraier e? Mai taci. Nu pot scad. Ah, da. Trebuie să intrăm clasic, Andrei. Andrei, vină cu aici, trebuie să intrăm clasic. Andrei! Rasa ta de prost! Area! Bă, ești prost, area! Radar! Hai, mă, acolo. Cine conduce? Cine conduce? Bunica. Zi cine conduce? Da, tu conduce, băi. Bunica. Așa, bunic. Cine conduce? Bunica. Bunica. Cine conduce? Bunica. Ia vină cu aici, bunica. Vină cu aici, bucuros. Hunting backpack. Tu de care? Hunting, da, parcă ăla avea 60. Vină cu aici, bucuros. Military backpack. Bucuros, vină cu. Hai, vină ce. Uite, e unul aceea, dar Darkness Wolf. Nu moare hacker! Nu, hai bă, Andrei, intră repede! Au murit, mă. L-ai omorât? Da. Ai făcut 4? Da. Rasa ta de căcat. Unde m-a dat? Stai că acum zic. Da, m-a dat în lăsile ăsta. În lăsă. Ia-o, mă, aici. În luminile se... În fața lui sunt. Și prost.